Bună, dragilor! Sunt nouă pe YouTube. Mă numesc Ionela. Până când nu o să vă zic toată identitatea mea, pentru că încă sunt nou și trebuie să mă adaptez pe YouTube. După cum vedeți, mă numesc Ionela, dar prietena mea m-a dezmerdat Jonela și am început să fac videoclipuri diferite ce facem noi în fiecare zi. Și am vrut să postez pe YouTube ca să vadă lumea cum ne comportăm, ce facem în fiecare zi și da, o să avem foarte multe de făcut și de filmat împreună cu prietenele mele, Sabrina, Adelina și Felice. Poate o să apară și altcineva, Betty, cam așa. Până la sfârșit o să vă arăt toate fetele, prietenele mele din acest sat și o să fac videouri în fiecare zi aproape, ca să vă arăt ce fac eu în tot timpul zilei. Până la urmă o să fie acest primul meu videoclip, adică short, un fel așa, ca să vedeți, ca să știți măcar despre ce o să se vorbească aici. Despre toate ce fac eu în fiecare zi și sper că până la urmă cineva să ne urmărească, să avem urmăritori și sper că v-ar plăcea acest canal Jonela.